Ladies, how are you going to find a man that understands you? Fetelor, cum veți găsi un om, un bărbat care să te înțeleagă? Even more, how are you going to find a man that wants to try to understand you? Mai mult, cum vei găsi un bărbat care vrea să încerce să te How înțeleagă? are you going to find a man that wants to meet your emotional needs? Cum vei găsi un bărbat care vrea să împlinească nevoile tale How are you going to sentimentale? find a man that wants to honor you Cum vei găsi un bărbat care vrea să te onoreze and love you in a way that will make you feel like the most special creature on the face of the earth? și să te iubească într-un fel în care să te facă să te simți că ești cea mai prețioasă creatură pe fața pământului? Because that's what you should be to your husband. Pentru că asta trebuie să însemni tu pentru soțul tău. The most special person on the face of the earth. Cea mai specială persoană pe fața pământului. This session is going to help you with finding that person. Și această sesiune își propune să te ajute să găsești acea I'm persoană. going to give you my list of the top 12 things you should search for in a mate. Vreau să vă dau lista mea cu cele 12 lucruri prioritare pe care să le cauți pentru un partener. So here's number 1. Iată primul lucru. If you're a believer, Dacă ești credincios, which means you've trusted in the death, burial, and resurrection of Jesus to save you from your sins, și te-ai încrezut în moartea, îngroparea și învierea lui Iisus Hristos ca să te salveze de păcatele tale, then according to the Lord, potrivit cuvântului, you can only marry another believer. poți să te căsătorești doar cu alt credincios. If we could read 2 Corinthians 6:14. Dacă citim 2 Corinteni 6:14, nu vă înjugați la un jug nepotrivit cu cei necredincioși, căci ce parteneriat poate fi între dreptate și fără de lege, sau ce părtășie poate fi între lumină și întuneric? Guys and ladies, that is number 1. Băieți, fete, asta este regula numărul 1. Don't compromise here. Nu faceți un compromis aici. And this is one of the top ways a young person will rationalize or deceive themselves. Asta este unul dintre lucrurile primordiale în care tinerii iau decizii bune sau se înșeală. Over the years, I've counseled a lot of young people about who they should marry. De-a lungul anilor am consiliat mulți tineri la întrebarea aceasta, cu cine să se căsătorească. I always ask them this question first, is he a believer or is she a believer? Și le pun prima dată această întrebare, este el sau este ea credincios? No matter what, the young man or the young lady will always assure me, yes, of course they're a believer. Și indiferent de situație, tânărul sau tânără mă asigur, da, evident, este un credincios. Then I'll ask them, how do you know? Și întreb atunci, de unde știi? And then I'll tell you some of the answers. Și vă zic câteva dintre răspunsuri. They go to church. Merg la biserică. They know a lot about the Bible. Știe multe despre Biblie. Their parents go to church. Părinții lor merg la biserică. They own a Bible. Au și eu Biblia lor. I always tell them, listen, I don't want to know none of that stuff. Și le zic, stai puțin, nu mă interesează nimic din ce mi-ai zis. I'm trying to help you. Don't give me this stuff. Încerc să te ajut, nu-mi răspunde în felul I ăsta. want to hear one thing. Vreau să aud un singur lucru. What's their testimony? Care-i mărturia lor? Does this young lady or young man have a point in their life that they could point to and tell you about becoming a believer? Acest tânăr sau tânără are un moment în viață în care ți-a zis că atunci l-a primit pe Isus? And listen, if you have taken no time to learn their testimony, Și ascultă-mă, dacă nu ți-ai pus deoparte timp ca să le știi mărturia, then you're in no position to even be thinking about marrying that person. nici măcar n-ar trebui să te gândești să te căsătorești cu acea persoană. Because for one thing, you can't even communicate on any kind of a deep level. Pentru că tu nu ai fost în stare să comunici cu persoana aceea la niciun nivel. If you can't talk about each other's faith, what else are you going to talk about? Dacă nu poți să vorbești despre credința a ta sau a lui, atunci despre ce poți să vorbești? I always tell a young person, Întotdeauna zic unui tânăr. listen, you're not auditioning someone for a talent show. Îi zic, tu nu faci o audiție pentru un show de talente aici. You're finding someone that you're going to spend the rest of your life with. Tu cauți aici o persoană cu care să-ți petreci restul vieții. You can't play with this. Nu poți lua lucrurile în joacă. Also, if they're not a believer and you're a believer, you have no business even dating this person. Dacă el nu e credincios sau ea nu e credincioasă și tu ești credincios, nici măcar n-ar trebui să te întâlnești, să ai întâlniri cu această persoană. What for? Pentru ce? So you could practice? Ca să practici?
Listen, this prohibition is not because a Christian's any better. Vedeți, această interdicție nu este pentru faptul că persoana creștină este mai bună. Christians no better than a non-Christian. Un creștin nu e mai bun decât un necreștin. It's just because your priorities and your point of reference, they're totally different. Dar este pentru că prioritățile tale și punctele tale de referință sunt total diferite. You won't ever be able to have deep, meaningful conversation. Niciodată nu o să poți să ai o conversație profundă cu acea persoană. And if you're a believer who marries a non-believer, Dacă ești un credincios, un creștin care te căsătorești cu un necreștin, the believer will always be miserable in the marriage, întotdeauna creștinul se va simți mizerabil în căsnicie, especially when kids come. mai ales când apar copiii. How are you going to raise them? Cum o să-i creșteți? Is someone going to be sitting on the couch watching TV on Sunday morning? Cineva va sta pe canapea uitându-se la televizor duminică dimineața And the other one is taking the kids to church? și celălalt duce copiii la biserică? Ladies, you may not think about this now, Fetelor, poate acum nu vă gândiți la asta. but one of the number one complaints of someone after they've been married for a number of years Dar una dintre primele plângeri a cuiva care a fost căsătorit de câțiva ani is that my husband is not the spiritual leader. este că soțul meu nu este lider spiritual. Right now all you're thinking about is passion and how they make me feel. Acum te gândești doar la pasiune și la cum mă face să mă simt. But there's going to be a time when you're going to want that guy to step up and be the leader, the spiritual leader. Dar vei vrea la un moment dat ca acel bărbat să facă pasul și să fie un lider spiritual. So don't even date a person that's not a believer. Deci nici măcar nu stabilești întâlniri cu persoane care nu sunt It never credincioase. works. Nu o să meargă niciodată. Here's number 2. Iată însă numărul 2. Now when I give this to you, you're going to say this doesn't really fit. Acum când vă zic, poate vă gândiți, dar nu se potrivește. But next to what I just gave you, Dar pe lângă ce v-am zis, it is the absolute most important thing. este lucrul următor ca importanță. And if you fall asleep for the rest of it, Și pay attention dacă, to this one. dacă nu mai asculți nimic din ce vă zic după aia, măcar fii atent la punctul ăsta. Never forget this. Să nu uiți niciodată. Listen, if you were my son or my daughter, Dacă tu erai băiatul meu sau and we fata were mea sitting down and having this conversation, și am fi stat jos și am fi avut această I conversație, would get as close to you as I could, m-aș apropia de tine cât aș putea de mult and I would look you right in the eyes, și te-aș privi chiar în ochi and I would tell you, listen, și ți-aș zice, improve yourself. ți-aș zice, îmbunătățește-te tu pe tine însuți. If you want to find a good spouse, that's the number one thing you can do. Dacă vrei să-ți găsești un soț sau o soție bună, ăsta e primul lucru care trebuie să-l faci. Listen, don't be so worried about finding a spouse. Nu te îngrijora așa de mult de să-ți găsești partenerul. Work on you first. Prima dată preocupă-te de tine însuți. Everybody has a concept of the dream husband or the dream wife. Toți avem un concept despre bărbatul visurilor noastre sau femeia visurilor noastre. Am I right? Nu e așa? You all have that. Toți avem un concept, o idee. But this is what you want to do. Dar știi ce trebuie să faci? You want to become that person that somebody's dreaming about. Tu trebuie să devii persoana la care visează cineva. You want to become someone's dream spouse. Tu trebuie să devii partenerul viselor altei persoane. So focus on your own character. Așa că preocupă-te de caracterul tău. What do you like spiritually? Cum ești tu în mod din punct de vedere Are spiritual? you growing? Tu crești? Can you be a leader? Poți să devii un lider? What do you like emotionally? Cum ești emoțional? Are you what they call high maintenance? I'm sorry. Are you a kind of a person that has a lot of issues? Tu ești o persoană care are nevoie de multe reparații, care are multe probleme? What do you like financially? Cum ești tu din punct de vedere financiar? Some people start out in a marriage with they're totally in debt. Unii oameni încep căsnicia când sunt îngropați în datorii. So where do you need to improve? Unde ai nevoie să te îmbunătățești? I hope you'll be smart enough to spend this weekend thinking, what can I do to improve me? Cred că ești suficient de deștept încât să te gândești în acest weekend unde trebuie să mă îmbunătățesc. I'm going to tell you something now, but most of you will never do it. O să vă zic ceva ce majoritatea nu o să faceți niciodată. You won't do it because of pride. Nu o veți face din cauza mândriei voastre. But if you were smart, Dar dacă ați fi deștepți, you would go to some older person that knows you. te-ai duce la un bătrân pe care te cunoaște And you will tell him, listen, și ei spune, ascultă-mă, I don't care how much it hurts. nu mă interesează cât o să mă doară. Tell me, what do I need to do to improve? Spune-mi ce am nevoie să îmbunătățesc. When you look at me, what do you see?
Când te uiți la mine, ce vezi? How can I become a better person? Cum pot deveni o persoană That's mai what you bună? want to do. Asta trebuie să faci. Pride will stop it. Pride will stop this. Mândria te va opri în a face lucrul acesta. But the dream spouse, Dar partenerul viselor, the dream spouse is going to do this. partenerul viselor tale va face lucrul ăsta. You want to ask him, what kind of weaknesses do I have? Tu vei vrea să întrebi bătrânul acela ce deficiențe am, What do I need to do to change? ce slăbiciuni, ce trebuie să fac ca să mă schimb. And if you were a young guy Dacă ești un tânăr and you were looking at my daughter și te-ai uitat la fata mea and you don't want to take the time to change și nu vrei să te preocupi să te schimbi and to work on your character, și să lucrezi la caracterul tău, I'm going to tell you, go find someone else. îți voi zice, du-te și caută pe altcineva. Don't you come near my daughter. Să nu te apropii de fata mea. I have 2 guns at home. Am 2 pistoale acasă This is what they're for. și pentru asta le păstrez. If it's too much work to fix yourself, Dacă ți-e prea greu să te repari pe tine însuți, then don't be laying there at night thinking of that dream spouse. nu sta noaptea cu gândurile la soția sau soțul viselor tale. Because you're not ready for the dream spouse. Pentru că tu nu ești pregătit să întâlnești partenerul viselor tale. You won't attract them. Nu o să-i atragi. I have a 24-year-old son. Am un fiu de 24 de ani. You know, it's common for a person to pray to God to give my son or my daughter a spouse. E comun și potrivit pentru un om ca mine să se roage ca Dumnezeu să dea partenerul potrivit copiilor mei. Many times I've prayed this. Dar de multe ori m-am rugat așa. Oh God, don't let him find a girl right now. Doamne, nu-i lăsa să-și găsească fata acum, He's not ready for her. pentru că nu-i gata pentru ea. He has some things he's got to fix. Are niște lucruri pe care trebuie să le repare. And here is the key. Și iată care e cheia. If you are a person of high character, Dacă tu ești un om cu un caracter înalt, you will not be attracted to a person of low character. nu vei fi atras de o persoană cu un caracter josnic. But also, if you're a person of low character, Dar dacă ești un om cu un caracter josnic, you're not going to marry a person of high character. nu te vei căsători cu o persoană cu un caracter înalt. So forget about the dream spouse. Așa că uită de partenerul viselor. Do what you can to make yourself more attractive as a marriage partner. Fă tot ce poți ca să devii mai atractiv ca și partener pentru căsătorie. Part of this is learn how to be a good person to talk to. O parte din asta, învață să fii o persoană cu care să poți să ai conversații bune. And what are your people skills like? Cum sunt abilitățile tale de comunicare cu alți oameni? What are your manners like? Cum sunt manierele tale? Can you communicate on a deep level? Știi să comunici la un nivel adânc, profund? Or all you could talk about is the pizza? Sau tot ce știi să vorbești este despre pizza? And if you need to get physically in shape, Și dacă trebuie să fii într-o formă bună fizică, or do something to improve your physical appearance, do it. sau dacă trebuie să faci ceva care să-ți îmbunătățească aspectul tău fizic, fă. You want to be ready when Vrei the să good fii- one comes along. When the good one comes along. Vrei să fii gata atunci când vine cea potrivită. There are a lot of people that are in a wreck in the things we talked about. Sunt mulți oameni care sunt naufragiați în domeniile acestea. And Sunt epave. some of these people stay single for a long time. Și mulți dintre acești oameni rămân singuri mult timp. And I'll talk to them. I'll say, "How's it going in your hunt for a spouse?" Și îi întreb, cum îți merge în vânătoarea ta după un partener? And they'll say, "Well, I'm waiting on God." Și ei zic, aștept ceva de la Dumnezeu. And I always say, "Listen, Și le spun întotdeauna, ascultă-mă, that can be a poor excuse if you're not working on yourself. asta este o scuză ieftină dacă tu nu lucrezi să te îmbunătățești pe tine însuți. Maybe God's waiting for you to get yourself in order." Poate că Dumnezeu așteaptă de la tine să te pui pe tine însuți în ordine. In Matthew 6:26, there's a story about how the Lord feeds the birds of the air. În Matei 26 este o istorisire despre cum Dumnezeu hrănește păsările cerului. Jesus says, "Look at the birds of the air. Domnul Iisus spune, uitați-l la păsările cerului. They don't sow, they don't reap, they don't gather into barns. Ele nu seamănă, nu cosesc, nu adună în hambare. And yet your heavenly Father feeds them." Dar totuși Tatăl Ceresc le hrănește. And it's true, God feeds the birds, of course. Și e adevărat, Dumnezeu le dă de mâncare la But păsări. listen, you never see an adult bird sitting on the lawn with his beak open.
Nu vei vedea însă niciodată o pasăre adultă care stă pe cracă cu ciocul deschis. They don't sit there waiting for God to drop a worm in their beak. Ele nu așteaptă acolo cu ciocul deschis să le cadă o râmă în cioc. That's the baby birds do that. Numai păsările mici și puii fac lucrul ăsta. Yeah, the adult birds are out there, they're digging for that worm. Dar păsările adulte se duc și scormonesc după râme. And that's what you need to do. You need to work on yourself. Asta You trebuie să need to faci și dig. tu. Tu trebuie să lucrezi, trebuie să sapi și tu. Laziness never honors God. Lenea nu este potrivit, nu-L onorează pe Dumnezeu. And if you're lazy Și dacă tu ești leneș and you don't want to work on your character, și nu vrei să lucrezi la caracterul then tău when you marry a poor spouse, you have no one to blame but yourself. și te căsătorești cu o persoană care este josnică, nu ai de pe cine să dai vina decât pe tine însuți. And since there's a lot of people that are too lazy to work on themselves, Și din cauza că sunt foarte mulți oameni care sunt prea leneși And ca they să get lucreze and la they get caracterul, married. când se căsătoresc, they start having marriage problems. încep să aibă probleme în căsnicie. You know what a marriage problem is? Știi ce este o problemă în A căsnicie? marriage problem is something about you that you drug into your marriage. Este o problemă cu privire la tine pe care tu o aduci în căsnicie. Something you didn't fix before you got married. Ceva ce tu nu ai reparat înainte să te căsătorești. And also a lot of people go into marriage with problems from their past. Și mulți oameni aduc în căsnicia lor multe probleme din trecut. Maybe it's a bad relationship with their parents, Poate este relația lor rea cu părinții lor. or they got hurt emotionally, Sau poate au fost răniți emoțional. and they never took the time to deal with that. Și niciodată nu s-au preocupat să rezolve And problema then asta. they get married. Și se căsătoresc. And everybody has this great idea that when I say I do at the altar, Și toți au ideea asta că atunci când eu voi zice da la altar, all of a sudden everything is going to be perfect. totul se va face perfect. All my character flaws are fixed. Toate problemele de caracter ale mele se repară. All my emotional problems from the past are gone. Toate problemele emoționale din trecut sunt în urmă. It's a huge trap. Dar e o mare capcană. Once you get married, the problems only get worse. Odată ce te căsătorești, problemele se agravează. The character problems only get worse. Problemele caracterului se agravează doar. So fix yourself. Așa că repară-te pe tine It will însuți. help you in finding the right spouse. Te va ajuta să găsești partenerul potrivit It'll make your marriage a lot easier. și va face căsnicia ta să fie mult mai ușoară. Okay, now the balance of my list. The balance of my list that I'm going to give you. În punctele din lista mea pe care o să vi le zic, My next 10 things to look for. următoarele 10 lucruri la care să le cauți, You should listen to this from two perspectives. ar trebui să asculți din două perspective. The first, you should be thinking, okay, the person I'm looking for, they need to have these things. Prima perspectivă, persoana la care eu mă uit trebuie să aibă aceste lucruri. But the second perspective is this. Dar a doua perspectivă este aceasta. You need to say, this is what I need to have in me. Tu trebuie să zici, aceste lucruri trebuie să se regăsească în mine. So this is also a list of things that you should be working on in you. Deci lucrurile astea trebuie să lucrezi tu la tine însuți. And these following 10 things are essential Și următoarele 10 sunt esențiale if you want to have a good marriage. dacă vrei să ai o căsnicie bună. And here's a little warning. Și iată un avertisment. You can't expect somebody that's 20 or 22 to be perfect in these areas. Nu poți să ai așteptarea ca o persoană de 20-22 de ani să fie perfect în toate lucrurile astea. But you should see little hints at these things. Dar trebuie să vezi indicii ale acestor lucruri. If my wife had been waiting for a guy that had all these characteristics perfectly, Dacă soția mea ar fi așteptat un tip care să aibă toate caracteristicile astea să fie perfect în she never toate, would have married me. nu s-ar fi căsătorit niciodată cu mine. Okay, so, but also this, if you don't have these, Dar fii atent, dacă tu nu ai nimic din astea, it'll be a lot more of a struggle in your marriage. te vei confrunta cu mult mai multe probleme în căsnicia ta. Okay, so here's number 3. Iată numărul 3. Is the person teachable? Persoana aceasta este învățabilă. If you marry a person that thinks they know everything, Dacă tu te căsătorești cu o persoană care crede că știe toate and they think they're too good to be corrected, și crede despre ei că sunt prea buni ca să fie corectați, or if they don't think they need to learn, sau cred că n-au ce să mai învețe, then you're in for a bad life. atunci te așteaptă o viață foarte Just rea. think about sports. Gândește-te puțin în domeniul When sportului. you're a coach, you want an athlete that's coachable. Când tu ești un antrenor, vrei să ai de-a face cu un atlet care poate fi antrenat. Somebody that's willing to learn.
cineva care vrea să învețe. Because then you could take this person and they could develop into a winner. Pentru că tu poți să iei acest atlet și să-l ajuți să devină un învingător. But if they come in thinking that they're the big man, Dar dacă ei vin la tine și ei cred că ei sunt cei mai tari, you're going to have a loser. vei dezvolta un pierzător. There's no desire to learn. Pentru că nu are nicio dorință să învețe. Number 4. Numărul 4. Your future spouse should be humble. Viitorul tău partener trebuie să fie umil. This doesn't mean that you walk around thinking I'm not worth anything. Umiliță nu înseamnă smerenie să mergi și să crezi că n-ai nicio valoare. This doesn't mean that people could treat you like a piece of dirt. Asta nu înseamnă că permiți oamenilor să te trateze ca pe un gunoi. It means that you're not proud, you're not arrogant. Înseamnă că nu ești mândru, nu ești arogant. It means that you don't think that everybody else is here to serve you. Înseamnă că tu nu crezi că toți ceilalți de aici au rolul să te slujească pe tine. A humble person O persoană umilă knows that they need to serve, știe că el are nevoie să slujească. not be served. Nu are nevoie să fie You slujit. need that in a marriage. Ai nevoie de asta în căsnicie. You need someone that is confident enough in who they are to put other people first. Trebuie să fie o persoană care este suficient de încrezătoare în cine este el ca să pună pe ceilalți pe primul loc. 2 years ago, I had a conversation with a young man. Acum 2 ani am avut o conversație cu un tânăr. He wanted to marry this young girl that I had known for a couple years. Vrea să căsătorească cu o fată pe care o știam de ceva ani. And I had talked to her many times about the things I'm talking to you about. Și eu am vorbit cu ea de multe ori despre lucrurile pe care vi le zic vouă acum. So she was all excited. Și ea era foarte încrezătoare. This guy had asked her to marry him. Acest băiat o ceruse în căsătorie. And she wanted me to meet the guy. Și ea a vrut ca eu să-l cunosc pe băiat. So we sat down. Și așa că ne-am așezat, And I looked at the guy. m-am uitat la băiatul And ăsta. I said to him, why do you want to marry this young lady? Și l-am întrebat, de ce vrei să te căsătorești cu această fată? Why do you think you love her? De ce crezi că o iubești? Why do you want to spend your whole life with her? De ce vrei să-ți petreci restul vieții cu ea? This is his answer. Iată răspunsul lui. He said, I'm 27 years old El a spus, am 27 de ani and I need a helpmate. și am nevoie de un ajutor potrivit. I know what he was saying. Știu ce vrea să zică. He needed someone to cook. Avea nevoie de un bucătar. He needed someone to wash his clothes Avea nevoie de cineva să-i spele rufele and clean his house și să-i curețe casa and have sex with him. și să aibă relații sexuale cu He el. wanted a servant. Vroia un slujitor. Listen, if that's your idea of marriage, you need to stay single. Dacă asta e ideea ta despre căsnicie, mai bine rămâi singur. You don't want to marry some young lady for her to be your servant. Nu vrei să te căsătorești cu o tânără ca să o faci slujitoarea ta. Stay single because you're going to end up single anyway. Rămâi singur pentru că oricum vei ajunge să rămâi singur. Spare the poor girl the agony of the divorce. Da, mai bine lasă-o în pace și nu trece printr-un divorț pe fata asta. Philippians 2:3. Filipeni 4:3. 2:3. Do nothing from selfishness Nu faceți nimic din egoism or empty conceit, sau din vanitate, but with humility of mind regard one another as more important than yourselves. dar cu umilință priviți-vă unul pe altul mai important. Priviți pe celălalt mai important decât pe tine. A lot of married people throw this verse away. Mulți oameni căsătoriți aruncă versetul ăsta la gunoi. They may as well just have cut it out of their Bibles. Mai bine l-ar decupa din Biblie. This is most important in a marriage. Este foarte important pentru o căsnicie. If you marry someone that's humble, Dacă tu te căsătorești cu cineva care este that smerit, means that they can be convicted of their sins. asta înseamnă că ei se lasă convinși de păcatele lor. They realize they got stuff they need to work on. Ei realizează că au și ei lucruri la care trebuie să se îmbunătățească. There are times when still I don't treat my wife in the best way, Sunt momente când nici eu nu tratez soția mea cel mai bine, but the Holy Spirit convicts me. dar Duhul Sfânt mi arată lucrul And I ăsta. apologize and I'll try to make sure it doesn't happen again. Și îmi cer iertare și vreau să mă asigur că nu se mai întâmplă. The more I grow spiritually, the more I realize what a poor husband I am. Cu cât cresc mai mult spiritual, cu atât îmi dau seama cât de nepotrivit sunt ca soț. I could look back now and I could say, wow, that was pretty bad. Pot să mă uit în urmă, în trecut și să zic, băi, ce prostie am făcut. On our anniversary, De exemplu, de ziua noastră aniversară. I gave my wife this little card. I-am dat soției mele o vedere, And I wrote a little o message in the felicitare și card. am scris acolo un mesaj.
I said, listen, I know that I've neglected you a lot over the years. Și i-am spus, știu că te-am neglijat mult de-a lungul anilor. But in the time, whatever time God gives us, Dar orice timp pe care ni-l mai dă Dumnezeu împreună, for the rest of my life, I'm going to make sure your marriage is a fairy tale marriage. dar vreau să mă asigur că restul vieții noastre împreună, căsnicia noastră este una de bază. That when you're ready to leave this earth, you'll look back and you'll say, what a fantastic marriage that was. Când ești gata să părăsești acest pământ, să te uiți în trecut, să zici ce căsnicie fantastică am avut. That's my assignment for me. Asta este tema pentru mine. Number 5. Numărul 5. Your future spouse needs to be able to forgive. Viitorul tău soț sau soție trebuie să fie capabilă să ierte. There is going to be times when your spouse breaks your heart. O să vină timpuri când partenerul tău îți va frânge Or inima. one of you going to disappoint the other one. Unul dintre voi va dezamăgi pe celălalt. Listen, a marriage can survive a lot. O căsnicie poate supraviețui mult timp. It could survive financial disasters. O căsnicie poate supraviețui unor dezastre It financiare. could survive illnesses. Poate supraviețui bolilor. It could survive adultery. Poate supraviețui adulterului. But when a person can never forgive, the marriage will not last. Dar când o persoană nu poate să ierte, căsnicia nu poate să And dureze. so if you're dating someone now, Deci dacă tu ai întâlniri cu o persoană and that person has a difficult time forgiving you, și acea persoană este foarte greu să te ierte, marriage is going to be even so much harder. în căsnicie va fi foarte greu să te When ierte. you're dating, you only see each other during good things. Când te curtezi unul pe altul, vezi doar lucrurile bune din celălalt. And life is relatively easy. Și viața e destul de ușoară. But when you get married Dar când te and căsătorești you're living together day after day, și locuiești împreună zi după zi and you're raising a family and you're under stress, și crești o familie și ești sub stres, those sins and those character flaws of your spouse become very apparent. acele păcate sau deficiențe de caracter din partenerul tău sunt foarte evidente. And you're going to have to be able to forgive. Și va trebui să fii în stare să ierți. But I just want to say one more thing about forgiveness. Dar mai vreau să zic ceva despre iertare. When you're dating, Când tu curtezi, forgiveness is for things that show a character that is still being worked on. iertarea este pentru lucruri care denotă un caracter la care se lucrează. But let's just say your boyfriend or your girlfriend cheats on you. Dar hai să zicem că prietenul sau prietena ta te înșală. That's not something you forgive. Asta nu este ceva de iertat. That's something that you break the relationship. Ăsta este un motiv pentru care rup relația. There should be no second chances for this. Pentru acest păcat n-ar trebui să existe o a doua șansă. Okay, number 6. Numărul 6. Your future spouse needs to be able to handle conflicts in a healthy way. Viitorul partener al tău trebuie să se descurce cu conflictele într-un mod sănătos. There will always be conflicts. Întotdeauna vor apărea conflicte, But the certuri. question is, Dar întrebarea este, do you grow toward each other when you solve these conflicts? voi vă apropiați unul de altul după ce rezolvați Or conflictele? does your heart grow cold and walls get built? Sau inima ta se răcește și se clădesc ziduri între voi? If you have a boyfriend or a girlfriend and you have conflict, Dacă tu ai o prietenă sau un prieten și vă certați and they go silent, și prietenul sau partenerul tace, you know what the silent treatment is. știi cum este tratamentul ăsta al tăcerii. They don't want to talk. Nu mai vor să vorbească. They're going to punish you with their silence. Te vor pedepsi prin tăcerea lor. That's not a healthy way to solve conflict. Ăsta nu este un mod sănătos de a rezolva un conflict. You need to be able to talk about how you hurt each other. Trebuie să fii în stare să vorbești de cum v-ați rănit unul pe And celălalt. someone should be willing to change. Și unul dintre voi ar trebui să fie dispus să se schimbe. And I'll say one more thing here. Și mai vreau să zic ceva. If there is any ladies, Fetelor, if there is any kind of physical abuse when you're dating, dacă există vreun fel de abuz fizic atunci când în perioada de curtare, the guy does not get a second chance. tipul ăsta nu merită o a doua șansă. You need to end the relationship. Trebuie să închei relația. If a guy is a little bit too angry for you when you're dating him, Dacă băiatul ăsta este prea mânios pentru tine atunci când sunteți în curtare, he's going to become much too angry when you marry him. atunci când te căsătorești cu el va fi foarte furios.
Do you really want to make babies with a man that might end up beating that child? Tu vrei să faci copil cu un bărbat care s-ar putea să-ți bată copilul până la sânge? My daughter was telling me about one of her friends that engaged to be married. Fata mea îmi zice despre o prietenă de ei care s-a logodit și urmează să căsătorească. My daughter was telling me some of the things, the character flaws in this guy are too huge to overlook. Și îmi povestește despre niște lipse din caracterul acestui băiat care sunt prea mari ca să fie trecute cu She vederea. says, for example, when he gets angry, De exemplu, când el se înfurie, he'll slam both hands on the table. el bate cu pumnii în masă That's a warning sign. și ăsta este un semn de avertisment. There's an anger issue. Don't marry a guy like that. Ăsta este un avertisment, are o problemă cu mânia, nu te căsători cu un astfel de băiat, It'll cause you too much pain. pentru că îți va cauza foarte multe dureri. Okay, number 7, Următorul punct, 7. communicate. Comunicare. Find someone that you could communicate with. Găsește pe cineva cu care să poți să You have to comunici. be willing, be able to share, to listen, to understand, to talk through issues. Trebuie să fii în stare să comunici, să înțelegi, să vorbești despre probleme. If someone doesn't like to talk, Dacă cuiva nu-i place să vorbească, or if you're a girl and your boyfriend resents you because you talk too much, sau dacă ești fată și prietenul tău te respinge pentru că vorbești prea mult, you're going to be miserable if you marry him. te vei simți groaznic dacă te căsătorești cu el. In most relationships, the wife does talk more than the husband. În majoritatea relațiilor, soția vorbește mai mult decât soțul. It's like 100%. 100% în toate căsătoriile. But there's extremes I'm talking about here. Dar aici eu vreau să vă arăt extremele totuși. Now, here's some clues to look for. Uite aici niște indicii pe care să le cauți. If these things I'm going to give you is totally lacking, Dacă lucrurile despre care eu vă vorbesc, persoana nu are niciun pic din then astea, that guy doesn't have the basic relational skills needed for marriage. atunci băiatul acela nu are niciun fel de talent de bază sau de inclinație de bază pentru a relaționa cu ceilalți oameni. He should be growing in his desire to share his heart with you. El ar trebui să crească în dorința lui de a-și împărtăși lucrurile din inima lui. Not on a fake way just to please you, Nu așa să te mintă ca să-ți facă pe plac, but because he enjoys sharing his heart with you. dar pentru că îi place să-și deschidă inima față de tine. Does it feel like it's a really hard chore to get to know him? Ți se pare că este o corvoadă să ajungi să-l cunoști? In other words, you always have to be pulling things out of him. Cu alte cuvinte, mereu trebuie să-l tragi de limbă să vorbească ceva? The conversation just doesn't flow. Conversația nu curge? And here's another thing. Does he ask you questions about yourself? Iar un alt lucru, îți pune întrebări despre tine însuți? Is he interested in you? Îl interesează persoana ta? A lot of times a girl will get interested in a guy because he's so handsome De multe ori o fată vrea să cunoască un băiat pentru că e foarte and chipeș he has such a great personality și are o personalitate extraordinară and he's successful in everything that he does. și are succes în tot ce face. And you'll sit there and you'll talk to him. Și vei sta acolo și vei vorbi cu el And all he wants to talk about is himself. și el vorbește doar despre el însuși. When you go home, you'll think to yourself, boy, I wish he would ask me something about me. Și te duci acasă și te gândești, mi-aș fi dorit să-l intereseze ceva și despre mine. If you got a guy like that, you're in for trouble. Dacă vrei să te căsătorești cu unul așa, dai de necaz. You'll be miserable. Vei fi mizerabilă. And here's a general rule for communication. Și iată o regulă generală pentru comunicare. However much your boyfriend talks to you when you're dating, Indiferent de cât vorbește prietenul tău atunci când te curtează, cut that down by about 25% when you marry him. când se căsătorește va vorbi cel puțin cu 25% mai puțin. It's true. E adevărat. So if you can't live with it now, Deci dacă nu-l suporți acum, it'd be worse. va fi mai rău după aia. Number 8. Numărul 8. How do they handle their money? Cum se descurcă financiar? Next to sexual difficulties, money is the number 2 leading cause of divorce. După problema sexuală, problema financiară este a doua cauză pentru majoritatea divorțurilor. Sometimes you'll get a beautiful young lady and she'll think she has to have the best of everything. Câteodată s-ar putea să ai soția cea mai frumoasă și ea consideră că trebuie să-și cumpere tot ce e mai bun pe lume. The best of clothes. Cele mai bune haine, Shoes. pantofi And more shoes. și mai mulți And pantofi. more shoes. Și mai mulți pantofi. A girl like that can drive you into the poorhouse. O fată așa te poate duce la sapă de lemn.
That's one of the reasons that I'm going to tell you that you need at least a year to get to know somebody. De asta îți zic că trebuie măcar un an ca să cunoști o persoană. You want to be able to observe that person in all kind of different scenarios. Tu trebuie să poți să observi persoana aceea în mai multe circumstanțe. Sometimes when a great young guy or a beautiful young lady comes to me, S-ar putea ca uneori să vină un tânăr extraordinar, o fată frumoasă, and they'll tell me that they're ready to get married, și îmi spun că sunt pregătiți pentru căsnicie and they've known the guy for 3 months, și au cunoscut persoana respectivă de 3 luni or they met him on the internet, sau l-au întâlnit pe and internet they never really been with each other. și n-au stat niciodată de fapt împreună. This happens a lot. Și asta se întâmplă de multe I ori. just want to beg them. Vreau să vă Listen, implor, don't marry him. nu te căsătorii cu el. You need a year. Ai nevoie de un an And you don't need a year on the internet. și nu ai nevoie de un an pe You internet. need a year in life to Ai see each nevoie, other. ai nevoie de un an petrecuți împreună să-l You want vezi to față în see față. how does him and her handle their money? Tu vrei să-ți dai seama cum se descurcă el cu banii, How are they around their family? cum sunt ei în jurul familiei How are lor, they around their friends? cum se comportă cu You want to prietenii. observe them in all these different scenarios. Tu vrei să-l observi sau să o observi în toate situațiile astea. And part of this money thing is, Și legat de problema banilor, I'm going to show you in one of the sessions și vă voi spune într-una din sesiuni that it is the man's responsibility to take care of his wife. că este problema sau responsabilitatea bărbatului să aibă grijă de soție. Some of you women may not like the sound of that already. S-ar putea ca unora dintre fete să nu le placă cum sună nici But listen, this is one of the saddest things I've seen. Dar uite, asta este una dintre cele mai triste lucruri pe care le-am văzut. I'll see some poor young lady is so stressed out about how to pay the bills. Văd o tânără săracă care e așa de stresată de cum să-și plătească facturile And you could just see the stress on her face. și o vezi cât de stresată e And her husband's out playing soccer with his buddies. și soțul ei s-a dus la fotbal cu prietenii. That's not what God wants for a marriage. Nu asta își dorește Dumnezeu pentru o The man căsnicie. has to be the leader and take care of this. Și bărbatul trebuie să fie liderul care are grijă de aspectele astea. When I married my wife, Când eu m-am căsătorit cu soția mea, I said to myself, mi-am zis, self, tu, my wife's not going to have any stress. soția mea nu o să fie stresată deloc. I'm going to take care of stuff. Eu o să am grijă I'm de going to be lucruri. the buffer. Eu o să fiu bufferul problemelor. My wife's 57. My wife is 57. Soția mea are 57 de ani. When you look at my wife, her face looks like she's 40 Când te uiți la soția mea, ea are fața ca de 40 de ani or younger. sau mai tânără. She doesn't have a wrinkle. N-are riduri. She hasn't had stress. N-a avut parte de I stres. made sure I take care of her. M-am asigurat că am grijă de ea. That's my job. Asta e slujba That's your mea. job. Asta e slujba ta. Okay, number 9. Acum, numărul 9. Is this person a hard worker? Este acest om sau femeie o persoană muncitoare? If you're going to marry a man, is he a hard worker? Dacă te căsătorești cu un bărbat, este acesta muncitor? When I was dating my wife, Când eu mă întâlneam, o curtam pe soția mea, her father was an incredible guy. tatăl ei un om extraordinar. And we've been dating for about 3 or 4 years. Și noi ne-am întâlnit, am fost prieteni 3-4 ani. It's getting time that I'm going to start to, he knows, I want to marry this girl. Și timpul i-a arătat acestui om că vreau să mă căsătoresc cu So one cu day my fata lui. father-in-law comes to me. Și vine într-o zi socrul meu. He said, listen, I need you to help me. Zice, fii atent, am nevoie de ajutorul tău. I want to marry his daughter. What am I going to say? Eu vreau să mă căsătoresc cu fata lui, deci ce să-i Yes, zic? sure, Da, cum să whatever, nu? anything. Orice, ziceți. He says, listen, we have to run a new water line to our house. Zice, uite, avem nevoie să aducem o conductă nouă de apă pentru casă. It's about 30 meters. E cam de 30 de metri. I need you to dig a ditch. Am nevoie să sapi un șanț. 1 meter down, Un metru adâncime. 30 meters long. 30 de metri lungime. So I could lay this water line. Ca să pot să pun conducta de apă. Will you do this for me? Faci tu, te rog, lucrul ăsta pentru mine? What am I going to say? Ce să spun? Of course. Bineînțeles. So I got out the pick and the shovel. Așa că mi-am scos lopata And I și dug. târnăcopul și am început. I dug like a wild man. Și am săpat ca un nebun. I wanted to show him something. Am vrut să-i arăt ceva. I am a hard worker. Că sunt un muncitor. And I got done with that ditch. Și am terminat șanțul. And my father-in-law hands me $1,000. Și socrul meu vine și îmi dă $1,000. That's what it would have cost him to have paid a man with a machine to come in and dig the ditch.
Asta ar fi fost costul pentru să închirieze un buldozer sau un excavator să sape. Why didn't he just do that? De ce n-a făcut asta? He was giving me a test. Mi-a dat un test. He wanted to know, A vrut să știe what is the character of this young man? care e caracterul acestui tânăr. Okay, number 10. Numărul 10. This will be the last one. Va fi ultimul. Do you have the blessing of your parents? Ai tu parte de binecuvântarea părinților tăi. Your parents know you better than you realize. Părinții tăi te cunosc mai bine decât îți dai tu seama. And you could say, well, my dad and my mom, they're not believers. Tu poate zici, da, tatăl meu și mama mea nu sunt And I am. credincios. Eu sunt. But they still usually want what's best for you. Dar totuși, de obicei, părinții tăi vor cei mai buni pentru You should tine. at least consider their opinion. Ar trebui să iei în considerare opinia lor. Remember this. Amintiți-vă. If your parents sense that there's something wrong Dacă părinții tăi simt că e ceva în neregulă and they advise you against marriage, și te sfătuiesc împotriva acestei căsnicii, you'd be very, very wise to listen to them. ai fi foarte înțelept să asculți de ei. They're not always right, Nu întotdeauna au dreptate. but if you go against their counsel, you're on very, very dangerous ground. Dar dacă tu mergi împotriva sfatului lor, te afli pe un tărân minat. When I went to my father-in-law Când eu m-am dus la socrul meu and I asked him, can I marry your daughter? și l-am întrebat, poți să o iau în căsătorie pe fata ta? Listen, I dug your ditch. Uite, ți-am săpat șanțul. So now can I marry her? Poți să mă căsătoresc cu ea? He said, no, El a zis, nu, no. nu. He says, listen, you come back to me in a year Zice, tu vină la mine din nou să mă întrebi peste un an. and you ask me again Și mai întreabă-mă atunci. and I'll give you my answer. Și atunci o să voi da răspunsul meu. I wasn't going to go against the man's will. N-am vrut să fiu împotriva omului. I was smarter than that. Am fost mai deștept decât asta. Plus he had guns. Plus că avea pistoale acasă. What can you do? Ce să faci? But looking back on it, Dar uitându-mă în urmă, that was some of the best advice that anybody has ever given me. ăsta a fost unul dintre cele mai bune sfaturi pe care mi le-a dat cineva vreodată. After we were married about 20 years, I told him that. După ce ne-am căsătorit și am trecut 20 de ani, i-am spus And I asta. thanked him. Și i-am mulțumit. We weren't ready and he could see it. Nu eram pregătiți și el și-a dat seama. I couldn't see it. Dar eu nu vedeam asta. All I wanted was the babe. Eu vroiam fata. My daughter's interested in a young guy at her college. Fata mea e interesată de un tânăr de la colegiu. They go to the same school. Merg la același colegiu. My daughter told me early in a relationship, Dad, I want you to meet this guy. Fata mea, la începutul relației, mi-a zis, tată, aș vrea să-l întâlnești. Before I get too emotionally involved, I want you to get to know him. Înainte să mă implic mult emoțional, vreau ca tu să-l cunoști. So you could see if there's any red flags, anything I should be worried about. Ca tu să-ți dai seama dacă este vreun steag roșu, ceva care vreun indiciu de pericol. If you see red warning signs, I will stop. I will Dacă end tu it. îți dai seama de vreun semn roșu, eu mă voi opri. My daughter's university is 8 hours from my house. Acum, universitatea fetei mele este la 8 ore departare de casa mea. That Saturday, my wife and I got in our car. În acea sâmbătă, eu, soția, ne-am suit în mașină, We drove 8 hours am condus 8 ore to have dinner with her and her boyfriend. să ne întâlnim și să luăm masa împreună, de seară împreună cu ea și cu prietenul ei, To get to know him. ca să-l cunoaștem pe el. We ate for 2 hours. Am mâncat timp de 2 ore, am We stat got la in masă. our car and we drove 8 hours home. Ne-am suit în mașină și am condus încă 8 ore înapoi. It was important for my daughter for me to be there. Era important pentru fata mea ca eu să ajung la acea And întâlnire. as a father, it was important for me. Și ca tată era important pentru mine. And he and I have had some good talks now over the last couple months. Și eu și cu el am stat de mai multe ori de vorbă și am discutat lucruri importante My în daughter's ultimele luni. making sure Dad's going to know this guy. Fata mea s-a asigurat că tata îl cunoaște pe tipul ăsta. When he came to my house the first time, Când a venit prima dată la casa noastră, me and him went out on the back porch. eu și cu el ne-am dus în curtea din spate, No girls. le-am lăsat pe fete. This will strike fear in the heart of any young man. Și asta aduce frică în inima oricărui tânăr. And we sat down together. Și ne-am așezat împreună And I looked at him right in his eyes. și m-am uitat în ochii lui. I didn't make any small talk. I didn't make any trivial conversation. N-am început cu niciun subiect mărunt. I didn't talk about the weather. N-am vorbit despre vreme. I said to him, Alex, I-am zis, Alex, when was the last time you looked at pornography? Alex, i-am întrebat, când a fost ultima dată când te-ai uitat la pornografie? Listen, to me that was a big deal.
Pentru mine este un lucru foarte important. If the guy would have stumbled, Dacă el s-ar fi încurcat, I would have known aș fi știut he has a problem. că are o problemă. And notice I didn't say to him, did you ever look at pornography? Vedeți că nu i-am zis te-ai uitat vreodată la pornografie. I'm not stupid. Nu sunt prost. I know. Eu știu He has. că s-a Just uitat. like all of you have. Ca toți de aici. In your age, it's almost impossible not to. La vârsta voastră este imposibil să nu te fi uitat But I vreodată. wanted to know his answer. Dar vreau să știu răspunsul lui. If it was the wrong answer, Dacă era răspunsul nepotrivit, it was over. era The caput. relationship was over. Se termina cu relația. But the tribute goes to my daughter. What? The admiration is for my daughter. Dar You should admire my daughter. admirația și meritul are fata mea. How many of you would be that willing to let your father make that decision for you? Câți dintre voi ați fi dispuși să lăsați pe tatăl vostru să ia această hotărâre în locul vostru? You should. Ar trebui. His job is to protect you. Pentru că este slujba I lui told să te Alex. protejeze. I-am spus lui Alex, My job is to deliver my wife, my daughter, my daughter, slujba mea este să o dau pe fata mea to some young man unui tânăr on their wedding day, în ziua căsniciei and căsătoriilor my daughter will be totally free from baggage. și fata mea va fi liberă de orice bagaj din trecut. And that young man is going to need to be a special young man, Și acel tânăr va trebui să fie un tânăr foarte deosebit or he won't be able to have her. sau nu o va lua pe ea. Okay, that'll be it. We have to stop. Bine, cam până aici, So let me pray. lasă-mă vreau să mă rog. Lord, I pray for these young men, these young ladies. Doamne, mă rog pentru acești tineri și tinere. Lord, first of all, I just pray that they would work on themselves. Doamne, în primul rând te rog ca să-i ajut să lucreze la ei înșiși. Lord, I pray they'd be honest enough to look at their character Mă rog, Doamne, ca ei să fie suficient de onești ca să se uite la caracterul lor and say, what do I need to fix? și să se întrebe ce trebuie să repar. Or I pray that they would go to somebody and ask the question, Mă rog ca ei să se ducă la cineva și să-i întrebe. where do I fail? What are my weaknesses? Help me. Ajută-mă, care sunt slăbiciunile mele? And Lord, give them the power and the grace to change. Și, Doamne, dă-le puterea și harul ca să se schimbe. And Lord, I just pray that they would take special consideration of all this advice I've given them this morning. Și mă rog, Doamne, că să ia în seamă toate sfaturile care li And s-au I dat pray în that nobody dimineața here aceasta. would make the foolish mistake of marrying someone with poor quality. Și mă rog ca nimeni de aici să nu facă imensa greșeală să se căsătorească cu cineva de un caracter josnic. I pray that they would become the dream spouse. Mă rog ca ei înși să devină visul altcuiva. And I pray for each one of these young men and women that you would bless them with a dream spouse. Și mă rog ca fiecare dintre tinerii și tinerile de aici să-i binecuvintez cu partenerul viselor lor. I pray this in Jesus' name. Mă rog în numele Domnului Isus. Amen. Amin.